Am să-l las pe fratele Eugene să-mi arate reacția mea onestă la această informație. Și acum, înapoi la video. DVD. Da, DVD ce faci? Să moară familia mea, bă, nu te-am mai văzut de... Acum 2 minute. Unde sunt? În pat, în pula mea. Să vin la LOL? Ok, vin acum. Unde pula mea sunt? Cred că drumul acolo. Malik, sex. Mamă, ăsta e număr în coreană. Cine mă sună, frate? Mă sună fake. Vezi că joacă Messi mai bine ca tine în LoL. Lasă-te joc, nu mai chema pe mine la T1. Ia gata, ți-o lăs. Boli mentale, homofobie și niște boabe. Ingredientele perfecte pentru cel mai popular video de pe YouTube. Dar accidental Smirnei a adăugat orașul Vaslui. Și așa s-a născut League pe boabe. Stai seama să spui gen ceva un recipient să spui nisip în gaura penisulei. Lasă-mă că unul și-a băgat biluțe din alea mici de magnet în gaura pulii. Nu știi joci cu magnete, efectiv se simți așa cum sunt ești la tine. Ole, eu sunt cel care bate la ușă. El e cel care ciocănește. Cam așa, într-un negru. De ce sporăit a apucat-o pe Niva, mâncava și eram un meci de LOL cu Titi, Dani, Angel și Laura, bă. Și noi aveam teamfight-uri de-alea, țipăm unii la alții și auzeai pe fundal, la liniște era. Nu mă, mai făcea și de-aia. Ți mai făcea? Bă, da, când îmi scrip și mie sufletul înapoi, că tocmai ce le-ai tras de mine, omule. No, ăsta chiar și-o băgat. Mamă, iar a băut Phoenix Mercur. Vă rog frumos, eu tocmai... Bă, eu tocmai... Tot ce-o fi, Vorbesc serios, îmi plac foarte mult țețele lui Fiora, adică... Ok, ce căcat e skin-ul ăsta de fi în rasa, mă, să te duci că acum te iau la autouri. Ei, vezi că facem video nebun care o să fie de căcat, dar nu. PC? Da. M-a prins futus dățe, bă! Facem video, poți să mă prezint? Salut, sunt Walter White. De ce dansă, bă? Capi să pulă. S-a învârtit de 3 ore, a început să facă dansul nostru, sunt pula mea pe scenă. Auzi? Da, ai tu pe ăștia doi. Dă-i ochiul! Zici că mă joc la boți cu aia, what the fuck? Phoenix, mergem la mondiale. Hai că și vocile sunt doar la mine în cap. Ce aș vrea ei să te pun pe tine pe pământ. Serios, oamenii care țin cu PSG sunt NPC-uri și-și mega homosexual. Eu fiind fan Liverpool, mă la Liverpool-ul meu. Da. Știi care e... Știi că cântărește un ochi polar, bro? Nu. Aoleu, taci, nu mai taci. Destul că să spargă gheața. Coaie, îmi trepează Kane-ul, coaie, tu știi cum făceam pereți? Făceam bunny hop. Pot să bag pula în cioaga asta. Muie jungle, să-i trag la muie la jungle. Un om străvechi a spus odată. Că vine Jungle să... diff. Și pe asta, și pe asta, și pe asta. Bă, Mă joc cu boții cu aia. Phoenix, Da, Phoenix, e grav dacă nu chiar câștigăm meciul. te rog la faza asta cu MF, pune cum s-a dus. Am zis că vreau să mă uit. Aoleu, Phoenix! Damn!
Dai, Phoenix, bate. Crezi că tu pleci de aici, suși pula. Cu aia, Not even close. cu aia am 4-0 și că bagă dublu. Eu mă joc cu Adolf Hitler pe bot. Ini, acum nu-ți place Dacia Loganul meu, dar să nu mă sun când îmi vezi Bugatti, eu, da? Nu-ți place... Eu sunt mai mare fan Dacia Logan decât Bugatti. What color is your Bugatti? What color is your Dacia Logan S model 320? Bă, eu Vedeți am că- vedeți- pula anul Renault. Băi, strangulează Egalul pe... ăla să mănânce coaie 26 mi-a dat 3000 în cap cu o ultă. E, dacă îi E dădeam... Trebuie să... cu iene, ce pâlă, mă. Dacă voia să-i dau numai... Strangulează-te, coaie. Băi, animalelor, dacă voiam să-i dau doar eu din mâncare, era 13 cu 6, dar văd că i-a scamnat și pe eu, i-a zăblat numărul meu de 30, e bă la cap. Strangulează-te, coaie. Cam așa, nasul tău de fraier Care inti. pula mea că am cele mai... Bieter? Maș bieter? Vino, invade. Hai la... Rump. Rup tăpările. Uite-o. Aba. E ok, am luat și fac. Ia-o dă buci. Futu-ți nația mătii cu ei tău de galați. Mă, eu am dat după pasăre. Futu-ți pasărea mătii, avem mâncare acasă. Unde mă, că tu nu mai hrănit în 3 ani și s-a la tine de 2? You already did. Uite-te, pizdă, mami, mătii. Bun. Radu, eu nu mai joc LOL la nimeni. Măresc suportul LOL. Da, Titi, dacă crezi că n-am top meu? Angele, deci dacă trolezi, tu știi ce merg? Băi, tu știi ce merg? Vrei să te uimezi? Stai așa să banezi. Ești jocul Heimer bot. Stai să găsești. Unde pula mea e Începem Draven? sezonul cum trebuie. Hai să începem și noi sezonul cu nu Inzic. Vrei să vezi, deci tu dacă îmi trolezi, Bă, taci mă că vorbești prea mult. Deci tu dacă îmi trolezi meciul, tu știi ce mă duc, de ce? Ia uite-l! Eu am zis că nu mă mai joc jocul ăsta pentru 2 luni, ia uite-mă! Da, noi de ce avem cartuț Leona pe bot? Câte zile a durat? 2 sau 3? 3. 3. A durat 3 zile, m-am reîncarnat ca Isus pe LOL. Ok, asta a mers. Ai câștigat cumva fight-ul ăla? Lasă-o. Băi, eu zic las-o! Observ. Cum am luat un kill acolo? Hai, ia kill-ul ăla. Lasă-l! Nevermind, poți să-l iei. Ia-l. Rob, dar zi la Șobolan ce te apasă pe suflet cu Hai că Darius face ăla. asta. Ce mă apasă asta de aici? Cine te Ia, supără? dă-i-ne. Ah, e un Cannon Wave. Cum să ratezi un Cannon Wave? Ia. Futu-ți! Rob, să-ți fut win-wall în pulă! Cu plăcere. La ce nevoie să fac? N-au să. Mă să-mi iau red-ul. Prea nebun, Bradu, prea nebun. Ai văzut ce doge am dat? Ce predict e Șobolan. ăla? A, piciorul. Șobolanul. Vezi că e probabil că biegă pe bot. Scobă, scârța, scâr. Faci kids că nu trebuie. Late. Tradu. Am Da, tu mănânci. ciocolată. Șobolan.